Vrei o nadă rapidă, simplă și super eficientă? Hai că ți-o arăt chiar acum. Cu doar câteva ingrediente o să-ți faci o nadă perfectă pentru orice stil de pescuit. Baza acestei nade este un mix foarte popular, un mix despre care am mai vorbit aici pe canal, un mix care te ajută să creezi diverse tipuri de nade, precum și diverse alte sortimente de boilesuri. Eu o să prepar la final o cantitate de aproximativ 2 kg de nadă. Din acest mix folosesc o cantitate de 1 kg. Deci raportul este de 50% mix 50-50. Mai exact 500 de grame pe kilogram. Următorul ingredient din compoziția acestei nade este făină de pește. Ceea ce am eu aici este făină de pește LT94, din care o să adaug 400 de grame. Această făină de pește este considerată una dintre cele mai bune făinuri de pește pentru pescuit. LT94 este folosită în boilesuri premium pentru că stimulează hrănirea și atrage crapii mari chiar și în ape reci sau chiar greu de pescuit. În acest moment, mixul nostru a căpătat o aromă foarte intensă de pește. Următorul ingredient din compoziția acestei nade este făină de pește predigerată, numită și făină de pește solubilă. Pe scurt, făina de pește predigerată este atracție rapidă, solubilitate maximă și gust natural. Din acest ingredient am adăugat 200 de grame. Un alt ingredient pe care îl folosesc în compoziția acestei nade este făina de alune tigrate. Și din acest ingredient folosesc o cantitate de 200 de grame. Este un ingredient bogat în zahăruri naturale și fibre, oferă o textură ușor crocantă nadelor sau boilesurilor, ceea ce stimulează instinctul de hrănire a peștilor. Ultimul ingredient care intră în compoziția acestei nade sunt fulgi de cereale. Și din acestea folosesc tot o cantitate de 200 de grame. O parte din acești fulgi i-am dat prin blender pentru a avea o granulație ceva mai mică, iar cealaltă parte i-am lăsat așa întregi. Acești fulgi de cereale ușurează nada, o fac mai aerată, mai ușor de spart când stă pe fundul apei. Practic, ne ajută ca nada noastră să se desfacă mult mai repede în apă. Cam asta este nada noastră. Trebuie să o amestecăm foarte bine pentru a avea o dispersie uniformă a tuturor ingredientelor. Pentru a vedea modul cum lucrează, am adăugat aici în lighean puțină nadă, iar peste o să adaug apă întreptat până o să ajungem la consistența dorită. Acum amestecăm așa încet. Nada deja începe să se lege, să devină colantă. O să mai aibă nevoie și de apă, bineînțeles. Deja mirosul este unul mult mai intens, un miros foarte plăcut de pește. Ea trebuie lăsată ca ingredientele să tragă lichid, să se umecteze foarte bine. Deși pare foarte uscată, eu spun că în momentul de față ea se leagă foarte bine, mai ales pentru început de partide, este foarte bună, pentru că se desface foarte repede în apă, creând atracție foarte mare către pești. Pe ape curgătoare, probabil o să fie nevoie ca ea să fie mult mai colantă. Este suficient dacă mai adăugăm o cantitate foarte mică de făină albă, făină de grâu. Acum hai să vedem și o probă în apă, cum ea se desface. O montură cu momitor, iar la capăt este un porumb de plastic. O să atașez nada pe momitor. Dacă o strângem bine, ea se colează, stă foarte bine pe momitor.
iar în momentul când o adăugăm în apă, ea o să se desfacă imediat, creând o atracție instantanee către pești pe toată coloana de apă. Acum hai să vedem modul cum această nadă lucrează în apă. După aproximativ 1-2 minute, avem deja destul de multe particule care s-au desprins de pe momitor. Ea se desface încet, creând atracție. Avem particule care lucrează și pe verticală, atrăgând peștii din straturile superioare ale apei. La o mică atingere a ei de către crapi, ea cu siguranță o să creeze mult mai multă atracție, dată prin ingredientele solubile din compoziția mixului, mai exact laptele praf și făina de pește predigerată. Acum că știi cum să o prepari, nu uita să te abonezi și să activezi clopoțelul, pentru că într-un următor videoclip o să-ți arăt cum poți să o faci mult mai atractivă. O să mergem pe baltă și o să facem o partidă de pescuit testând această nadă. Dar până atunci, aruncă o privire pe canal, unde găsești diferite alte rețete, atât despre nade, boilesuri, lichide nutritive, precum și practici foarte utile de la partidele mele de pescuit. Iar până data viitoare, mergeți la pescuit, bucurați-vă de natură, bucurați-vă de fiecare pește. Vă salut și ne vedem în următorul videoclip.